Zilele trecute m-am uitat la filmul animat Up împreună cu copiii mei, iar la începutul filmului este o scenă simplă, dar care spune atât de mult. Un cuplu care își dorește încă din tinerețe să ajungă în America de Sud, își strâng bani cu grijă, visând la ziua când vor pleca, dar de fiecare dată viața intervine. O reparație la mașină, o problemă neașteptată, un urgent care nu suportă amânarea și încet pușculița visului se golește. Nu pentru că nu și-au dorit suficient, ci pentru că realitatea a fost mai puternică. Din păcate, timpul trece, iar visul rămâne doar un vis. Iar toate aceste lucruri m-au pus pe gânduri și m-am întrebat, oare câți dintre noi nu trăim exact așa? Câți amânăm lucrurile care contează cu adevărat pentru că mereu apare ceva, de fiecare dată. Nu e vorba doar despre o călătorie, este vorba despre siguranță, despre liniște, despre sentimentul că, indiferent de ce se întâmplă, viața ta nu este dată peste cap de un eveniment neașteptat, pentru că problemele vor apărea mereu. Iar întrebarea mea pentru tine este, te prind pregătit sau nepregătit? Dacă vrei să înțelegi cum poți să ai mai mult control asupra acestor situații, fără să renunți la visele tale și fără să spargi pușculița de fiecare dată, scrie-mi un mesaj și voi reveni cu detalii.